prieteni și bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi o să reacționăm la Brawl Talk. Bine, nu știu dacă așa se pronunță, dar o să reacționăm la un nou Brawl Talk care este, atât de mișto. Deci, știu că acest Brawl Talk a apărut ieri, dar ieri credeți-mă că am fost foarte ocupată, pentru că nu știu dacă știți, dar eu am fost la concertul lui Familia Melimi din București și a trebuit să mă trezesc foarte devreme și sincer da, chiar n-aveam nicio chestie. Da. Deci scriem Brawl Stars și o să ne uităm la Brawl Talk. Deci avem așa: SpongeBob Power-Ups in Brawl Stars. Eu am văzut acest Brawl Talk și l-am văzut și pe canalul lui Sinner, care îl traduce în română, dar o să vedem. Cool. I'm an eel. Wow, and I'm an axolotl. Cute. And I'm a beautiful mermaid. Welcome to Brawl Talk. O să vă mai traduc. Come into Brawl Stars. Ok, deci zice că Bikini Bottom adică vine în Brawl Stars cu o epică colaborare. Epic collab with SpongeBob SquarePants. Brand new event. Ok, deci va fi o colaborare cu SpongeBob. Brand new event full on. Deci cred că o să avem. Da, deci o să avem ceva chestii, o să avem Krabby Patties, o să avem game mode-uri noi. Krabby Patties, new game mode. And Squidward Mortis. O să avem skin mișto, uitați-vă la skin-ul ăsta pe Mortis. Ăsta, din câte am înțeles eu, o să-l avem la PES. Skin-ul ăsta și încă 2 skin-uri. Deci o să avem 2 brawler noi. Cred că e cea mai faină colaborare. Și deci o să avem 2 new brawleri, Rat, adică Moe, nu știu dacă știți, Moe, și Samurai Sushi Chef. Two new brawlers, a rat rascal and the samurai sushi chef. And from Once Upon a Brawl. Wow, uitați-vă la skin. Deci ăsta e skin pe Neni. Ăsta cred că e skin pe Surge. Ăsta e skin pe Drago. Ăsta e skin, nu vedeți de traducere, dar e skin pe Kit. Asta e skin pe Mandy. Și ăsta nu știu, ăsta cred că e skin pe Daryl. Ok, și ăsta pe Poco. Mi se pare toate mișto. Scary Tales. Well, that was weird. Let's get back to the Brawl Talk. The appearance of a mysterious wave. Wow, uitați-vă ce skin-uri, deci îl avem pe El Primo, care avem SpongeBob El Primo. Pe Jessie avem asta, cum o cheamă, Veverița. Pe Daryl, ăsta e pe Tic. Ăsta e pe, acum nu vedeți bine, dar ăsta e pe domnul Buzz. Iar ăsta e pe Mortis. Pe Mortis e foarte mișto. Deci nu știu dacă, mă rog. Ok, de Squidward Mortis. Uite, în Brawl Pass. Ok, pe care... Ok. Patrick Buzz. Toate sunt mișto, dacă stă să mă întrebați. Sandy Jessie, Fully loaded automatic shell cannon. Mr. Crabstick likes money, but he also likes blowing things up. Eu cred că toate skin-urile astea sunt foarte șmechere. Deci cred că e cea mai faină colaborare. Bine, să nu mă judecați că eu până nu știu de când timp m-am apucat de Brawl Stars. Bine, cred că am câteva luni bune, pentru că eu am apucat perioada aia pe Brawl Stars când era eventul cu basketul. Deci cam atunci m-am apucat eu de Brawl Stars. Ok, deci avem permanent healing. Ok, deci o să avem ceva power-uri. Soda, Clockwork Clarinet, Spatula, Doodle Pineapple, Bubble, and Jumballs. Each class has their own power-up that. Ok, deci chestiile astea o să fie ca mutațiile. Chestiile astea o să fie ca mutațiile.
Și da, e tare că putem să le și upgradăm mutațiile. Powers up their respective traits. Each power-up has 3 different upgrade levels. Uitați. And each level makes your brawlers even stronger. Tank. 3 crab patties orbit around you. When destroyed, they Ok, grant deci damage vom resist- avea 3 petty. Deci cred că pentru fiecare level care îl facem la aia vom avea câte un petty crabby din ăsta. increase movement speed, and charge your super. Support. A permanent healing area surrounds you, and healing allies charges your super. Using your super spawns a power cube. Damage dealer. Au, Hitting an enemy grants a chum ball for homing projectiles, bă, e boosted mișto movement rău speed, de tot. and healing for a short time. Marksman. Your attacks are empowered by Squidward's beautiful clarinet music. You can Deci start cred că up vom to avea 3 ceva musical attacks that gadgeturi pierce through noi walls și and brawler. Controller. Your basic attack leaves a trail of bubbles that damage enemies. At the end of the trail, an explosion releases ok, deci even more. vedem la Jessie dacă dăm prin mai mulți că se pun niște bule pe jos. Assassin. A spatula will periodically appear. When enemies are low on health, your attacks will take them down instantly if you have a spatula. You also get a speed boost and become invisible when Ok, defeating și an cred enemy. că dacă omori mai mulți oameni deodată primești invizibilitate sau doar asta. Acum cred că ne explică pentru fiecare din asta, pentru controller, pentru asasini, pentru tank, pentru suport. Da. After a short cooldown, your basic attacks drop a pineapple that Ok, deals acum damage, explică leaves a pentru damaging area, controlleri. and Sau then ce explodes zicea. into damaging pineapple chunks. Power-ups only work on game modes. Ok, deci vom avea și ceva bănuți, vom avea ceva economii. Ok, deci că vom avea și două Small game modifier. mode-uri. So if the Squidward in you wants to avoid SpongeBob, Ok, deci vom avea hărți play noi. other modes. Oh wow, these sound amazing. How do I unlock them? I'm glad you asked. Power-ups are found inside delicious power meals, the latest culinary craze. Mr. Krabs has taken this opportunity to open a new store in Star Park, where you can get power. Ok, deci vom avea ceva de ăsta de colectat și putem lua ceva cu economie. Deci ăsta cred că va fi cel mai tare update de pe Brawl Stars ever. Adică, bă, 2 brawleri, chestiile astea, o grămadă de skin-uri, mi se par efectiv geniale. Meals from the Krusty Krab. Dar update-ul ăsta nu ține ca celelalte 2 săptămâni sau chiar 3, ține aproape o lună, deci da. The Krusty Krab will have daily deals for you to spend your Krusty cash on. Here you'll find various offers, and it's also the place to get skins of your favorite SpongeBob characters. So, how do you get Krusty Cash? Mr. Krabs has kindly agreed to give some of it away. Haven't you ever Ok, heard of deci vom avea și un self-sustaining din ăla economy? Game modes free. with the SpongeBob modifier give free Krusty Cash for the first win of each day. That includes these 2 brand new game modes. Now this is jellyfishing. A 3v3 mode where players catch jellyfish from around the map. The team with Bă, the arată bine, cred că trebuie să iei jellyfish-urile alea și cred că e ca un fel de bounty. Haideți să vedem. jellyfish at the end wins. To capture a jellyfish, you have to hold it for 5 seconds. If you are taken down during that time, you drop the jellyfish. Take out the enemy team to grab more for yourself. Trio Showdown. It's like Duo Trio Showdown, Showdown. Deci avem ăla, avem Trio Showdown. except there are 3 of you. So I guess it's like Trio Showdown. In this game mode, there will be 12 brawlers battling it out in 4 teams. Ok, deci o să fie... Mamă, o să fie ceva foarte nou, pentru că nu o să mai fie 10 oameni să se lupte la Trio Showdown și o să fie 12. Bă, are sens că sunt câte 3, nu sunt câte 2. Our biggest game mode ever. Just like Duo Showdown, you'll be able to revive if at least one of your teammates remain undefeated. Let the mayhem commence. There are many ways to get Krusty Cash. Claim your free daily paycheck from Squidward. Visit the Krusty Krab every day to get free Krusty Cash. The SpongeBob SquarePants event will last all Ok, deci cred că o să o rog. Deci, update-ul ăsta, din câte am înțeles, v-am zis că eu m-am uitat la el, dar nu m-am uitat la videoclip original și la Sinner pe canal pentru că îl traducem. SpongeBob season. Cred că o să-mi iau și o pesu pentru că e prea. Deci, durează așa de pe... SpongeBob SquarePants event will last all SpongeBob season from September.
Deci o să fie acest update de pe 5 septembrie până pe 2 octombrie. Deci v-am zis, aproape o lună, doar 3 zile mai trebuiau să pună din octombrie și se făcea o lună. September 5th to October 2nd. Now this is New one brawler. geezer who loves cheese. Mo is a blind rat. Deci v-am zis că e Moe. După cum, dacă nu știați, ei au dat un mini indiciu acum, nu știu, o zi, 2 zile despre Moe, care e nu știu, îmi dă ceva de Meg. Îmi dă o stare de Meg, nu știu, și de Hank un pic. Was found living in the Star Park sewers and adopted by Grom. Now part of the Star Park maintenance team, Mo Oh, uses his ce special digging abilities to mișto! maintain the sewer tunnels Bă, and seamănă cu Draco. Seamănă cu Draco, deci mă jur. Deci, el e un ăsta mic și când își dă ultimata se duce în pământ și se transformă în ăla, știi? Și are tot așa o bară de sus cu atacul. Da, seamănă un pic cu Drago când se transformă, se pune pe cal. havoc in Brawl. Mo uses his shovels as weapons to throw stones across the map and deal area damage with each bounce. When he activates his super, Mo climbs into his hand-built digging machine and travels across the map to destroy whatever is there. He may be small, but he sure knows how to cause big trouble. Mo is a mythic damage dealer, the final Ok, deci Moe e damage dealer. Courtyard trio and will be available on August 29th with his Zice că o să apară pe august 29. Adică o să apară pe 29 august cu 29 de gemuri Monterey Moe skin. 29 Ok, deci, bă, skin-ul nu-l face așa de... gem Monterey Mo skin. Îl schimbă doar care bucățile de cașcaval, da. You will never defeat me. Omae wa shinderu. Nani? It's about time Star Park got a sushi joint, and with it, Ok, the deci legendary avem assassin, un legendary assassin Kenji. Așa, deci avem un brawler legendar Kenji. This samurai turned sushi chef has a wholesome life with his family and Ok, deci zice că... and with it comes a legendary assassin, Kenji. this samurai turned sushi Zice că samuraiul acesta este un sushi chef care a fost ceva în viață, nu chef has a înțeleg. wholesome life with his family in Star Park. Cu familia lui a fost în Star Park ceva. But we can't help feel he's trying to hide something from his past. Kenji has 2 separate attack patterns which alternate with each attack. A dash and a wide slash. For his super, Kenji targets an area with a super slash, dealing heavy damage and becoming Nu, mă, cred invulnerable for a că short e period. The bună. sushi samurai will be joining Star Park and starting his own trio on September. De zice că o să pe 26 septembrie o să apară Kenji. 26. He will also be launching with his fruit samurai skin. Ok, deci o să aibă un skin care o să fie pur și simplu, o să mai fie cu sushi, o să fie cu fructe. He's not a ninja. It's time to get Poco super overheat. Bă, frate, deci Poco vrea să-i se dea nerf și ăștia de la Brawl Stars îi bagă Hypercharge. Deci o să fie prea insane Poco când o să aibă și In a Hypercharge. shield for the amount of extra healing given. Mortis' super now returns at max distance, Ok, deci o să avem un Hypercharge nou pe Mortis. dealing the same damage and healing again. A real 2 times value bundle. Squeak super projectiles now bounce and split. Ok, o să avem pe domnul Squeak. Deci face mai multe projectile când aruncăm. Tara super is bigger and lasts for Tara. a longer time. Nanny's hypercharge makes Nanny. her super beep, grow in size while increasing in speed. Surge hits max level and unlocks a level Surge. Mamă, dar câte Hypercharge-uri 5 avem. upgrade for the duration of his hypercharge. Surge's shots now split regardless of hitting an enemy, and the split projectiles travel further. He also gains slightly increased range. I heard Mamă, da, voi ați văzut? Bă, deci ăsta e efectiv cel mai tare. Eu zic să vă strângeți economiile de acum, să luați cât mai multe gemuri, nu știu, să le propuneți părinților să vă cumpere gemuri, pentru că o să fie o grămadă de skinuri, o grămadă de hypercharge-uri, 2 brawler, o grămadă de skinuri, v-am zis încă o dată, game moduri.
Mamă, cred că ce o să fie. Like edgy purple skins. The October season sees us returning to Once Upon a Brawl, but with a twist. To get fairy Ok, deci astea le-ați văzut. Sunt skin-urile de Halloween. Tales, it's all about scary tales. Skeletal Surge is the Brawl Pass. Ok, deci avem Skeleton. Este în Brawl Pass skin. Ok. Asta cred că o să fie când... După... Sau... Da. După... ziceți, mă. După partea aia cu... Nu vine partea aia cu SpongeBob, știți? O să fie probabil Kid, alongside the villainous and anti-hero Chroma. Nightmare Nanny. She will hunt Nightmare you in Nanny. battle and in your Bă, dreams. interesant Rocky asta pe Kid. Nani. Rocky Pit. Da, frate. Kid n-avea skin-uri șmechere, deci. Kid, nu știu. Erau niște skin-uri șmechere care au fost atunci, dar s-au scos de pe Brawl Pass. Dread Knight Draco has traded his guitar axe Draco, for real da, and băi, is ready to mișto. shred brawlers instead of solos. Dark Key Pearl is solid as a rock. Asta e pe păr, unde am zis eu că e pe sări sau pe cea. The ranked skin of the Mandy. season has kept Mandy mai avea un skin mișto acela din China, de mișto și ăsta. has fallen into darkness. Possessed Poco has a Possessed Poco, da. Please, Change. sir, can I have some more changes? Yes, 2 new rank modifiers. Gadgets galore. Ok, deci să Gadgets avem have a două limited charges, modifiere. but a 15-second cooldown. Momentum. Hitting a brawler grants a La short rank. burst of movement speed. When a pet or turret deals damage, this speed boost is also applied to their owner. We've got too many things coming. We are Ok, deci avem, după cum v-am zis, două acestea noi. resurrecting old game modes with a spooky skin. Plague Plunder, Dead Weight, and Zombie Ball. And 3 zombie skins. Gruesome Gus. We out. Mamă, deci, bă, voi vă imaginați că avem la skin-uri. Băi, eu cred că avem mai multe skin-uri decât brawleri. Dacă le... Cred că avem vreo 40 de skin-uri. Nu, chiar mai multe. Bineînțeles, vor fi pe perioade diferite. Adică aia cu SpongeBob vor fi doar skin-urile cu SpongeBob, după care vor veni toate skin-urile acestea de Halloween. Always knew the balloon was the brain behind everything. As opposed to Decaying Dynamite, who doesn't use his multiple brains so well. Putrid Pan is back from the dead to give you a hug. And we Pe... have 3 Da. skins for the Harvest Festival. Light up Ok, the deci sky avem... with these skins. Moon Guardian Crow, Moon Guardian Hank, and Moon Guardian Chester. Captain, we need more Skin. power. I mean skins. Dan Primo, he wants to Vampiro, circus. bă, Collapse. mișto. She knows Cu the truth cocolet. even if it didn't happen. Red Jacket Rico. Ăsta Now nu e he's așa only missing mișto, a point. bă, Support chiar the nu. Brawl Stars Championship prize pool with the fans. Pe Thank he... you. Esports Pe Fang, again. da. Dragoon Bell, our first Supercell Bell. ranked skin. Designed by Nana BS, and it'll be available during the SpongeBob season. Find the one more player icon from the description below. Oh, I thought it was M for Mini. Use the hashtag Moon Guardian Hank giveaway for a chance to get this awesome skin. And Brock is getting his old jacket and haircut back. And you can choose which one you want to use. It's more Ok, deci cred că o să aibă părul la fel, Brock. his head all over again. Ok, s-a terminat și ce a zis că Mortis o să-și dea ăla la... Bă, sincer, n-am înțeles. Dar ziceau că putem să câștigăm o de-aia, cum se numește, o iconiță sau am înțeles eu greșit. Ok, deci pur și simplu cred că putem să ne-l dăm de aici. Ok, deci dacă intrați aici dăm claim reward și ne va da o iconiță. Iconiță, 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 iconiță. Claim. Și uitați, bă, avem și, bă, cred că asta o să ne punem, nu știu ce înseamnă mâul ăsta, dar mâul ăsta pentru mine vine de la Maria, așa că o să-l pun ca să știe toată lumea cum mă cheamă. Avem ceva free. Avem ceva free. Ce avem mai free? Avem 7 megaboxuri și 42 de star drop-uri.
Mamă, și am și la Daily Free ceva. Bă, sincer, eu cred că merită foarte mult oferta asta cu blinguri, dar nu am destule gemuri. Cred că și astea cu XP-ul, pentru că aici dădeai, deși am destule, am 2850 de XP, și dădeai 25 de gemuri pentru 1000 și aici dai 29 de gemuri pentru 2400. Se pare o ofertă foarte bună, doar că am. Nu o să facem acum opening, pentru că am vorbit despre următorul update, dar în schimb o să le lăsăm pentru următorul videoclip. Astăzi vreau să pur și simplu să ne jucăm, să mai vorbim. Bă, cred că lumea o să, când o să fie update-ul ăsta, cred că lumea o să se joace, pentru că e un update. Dar părerea mea este că nu prea merită să iei să iei PES-ul dacă skinurile din PES n-ai brawlerii respectiv pe ei, știi? Adică nu mi se pare ok. Nu știu, pur și simplu. Adică cu chestia aia cu PES-ul pe Mortis, cred că o să-l iau pentru că îl am pe Mortis. Și fără spărare, Mortis nu prea are skin-uri șmechere. Adică bine, nu putem să zice că n-are, că are skin-ul ăsta mișto pe Mortis. Mai e și ăsta. Da, are skin-uri mișto Mortis. Dar ăla e prea fun. Și pe Buzz cred că o să vreau să iau un skin. Dacă nu o să fie ăsta de 149. Dar n-are nimic, că strângem. Ok. Haideți să vedem ce ne jucăm. Stai să dau mai încet să auziți și voi ceva. Bine. Deci facem un mega opening. Nu știu dacă știți, dar s-au strâns aproape același număr. Uitați, 50% 7 megaboxuri și 42%. Ați înțeles voi, deci de asta ne-a dat Supercell-ul. S-a strâns un număr exact. Cu cine avem quest? Cu Chester. Bă, nu voiam, cu Nita, mă uitam. Cred că o să jucăm cu Shelly. Uite, și ne-a și dat-o pe Shelly. Dar să vedem dacă e bună la vreo hartă. Un pic la harta asta, deși nu e cea mai bună alegere. E bună că poate să se ascundă într-un buș și dacă vine cineva îi dai bucata, dar nu e cea mai bună alegere. Acum că avem și power mare pe Shelly, e mult mai bine. Bă, n-am ajuns până acolo, bă. Nu, sunt moartă. Uite, frate, cum stau în bușuri, că eu trebuia să stau în bușuri. Da. Haideți că dăm play again. De astăzi o să mai vorbim despre chestii și mâine o să facem o mega open. Nu știu. O să deschidem star drop-urile și alea, ați înțeles voi. Bă, mi se pare că pe toți brawlerii care au adăugat skin-uri, au skin-uri șmechere, adică nu puteți să ziceți că n-au. Buzz are, Poco. Dar ăștia de la Supercell ne-au făcut o surpriză și ne-au dat și mai multe skin-uri pe mai mulți brawleri. Bineînțeles, cred că acum au prezentat Brawl Talk-ul pentru vreo 2-3 luni. Nu știu, că erau prea multe chestii să fie doar pentru o lună. Power 5. Dacă nu ne ia Dynamite tot power-ul. Dynamite ce? Nu m-a prins tu, șobolanule.
Bare dacă tot mă gândesc, dar nu mai chem un șobolan. O să stau în buș. În buș. Cum stă Shelly? Stă în buș. Uș, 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 uș. Avem și shield-ul. Mi se pare foarte de ajutor shield-ul. Foarte, foarte de ajutor. Am power 7. Care mă poate opri? Hai. Aștept comentarii. Power 9. Parcă că mă bate. Sunt moartă. One hit dacă mai îmi dă. Nu moardă. Cum am scăpat? Bă, e prea de tot. Voi ați văzut cu câtă viață am scăpat? Nu, frate, e prea insane. Deci cred că m-a lăsat de vreo 2-3 ori la 300 sau 100 HP și eu tot l-am bătut. N-ai, mă. Și el e prea OP când are foarte mult power. Adică nu sunt o jucătoare neapărat de Shelly, dar am upgradat-o, i-am băgat și shield, are și upgrade 8, cât are, sau 9, cred că are 9 upgrade. Adică, frate, mi se pare prea tare. Mama, cred că-s moartă. Nu sunt? E mare lucru. Dar păcat că am doar power 3. Stăm aici să ne facem viață. Chiar e bun rău shield-ul. Mamă, sunt moartă. Deci dacă nu mor, n-am murit. Nu, deși el e prea mult, e mult prea OP. Hai mă, frate. Și el e mult prea OP, deci în faza asta și el e mult prea OP. Bă, frate. Da, mă, dar ce să-i faci lui Rico cu power 7? Acu, serios. Epic? Hai, mitică. A, bă, state așa că s-a dus update-ul cu... Acum nu știu ce update e. Dacă stați să mă întrebați pe mine. Adică nu știu ce update e acum. Că n-am înțeles. Posibil că acum mai stă un pic și după o să fie update-ul, pentru că după cum vedeți nu mai sunt ori 2 star drop-uri. Îmi place și iconița, e super șmecheră. Îmi place pentru că nu știu ce înseamnă M-ul ăla, dar pentru mine M-ul ăla e M de la Maria. Eu am toată lumea o să știe că sunt Maria. Ok. O să mai dăm vreo 2-3 meciuri cu Shelly. Cu Shelly-anu. Sau nu. Haideți să jucăm cu Bea. Cam și 2 skin-uri pe ea. Nu știu, ar fi cam păcat. Și cred că când o să facem 1000 de bănuți, de fapt, nu o să facem, nu o să mai
nu o să mai economisim, o să economisim fiecare bănuț, nu o să mai dăm pe nimic. Pentru că ați văzut și voi ce update-uri vin. Sper măcar în update-ul ăla să pot să îmi iau și eu vreo 2-3 skin-uri. Pentru că o să fie prea de tot, bă. Prea de tot. Mă bate Barley. Păreri? Păreri că mă bate Barley. Nu, am și o întrebare. Eu aveam 1900 viață. Când a dat la hit-ul, mie îmi scria că a dat 1300 hit-ul. Și cum a murit? Explicați-mi. Explicați-mi. Bă, dar văd că foarte multă lume joacă Tara, Rico, Shelly. Iar joacă mult. Da, doar eu cu Poco ne batem. De bine că am asta cred mai mult damage. Nu vreau să sar, mai bine vin pe partea asta. Mamă, dacă îi mai dădeam one hit, muream. Nu, cred că-s moartă, că mă bate Mortis. Mortis mă bate. Am o rezolvă Mortis. Da. 1 plus 1 egal 3, așa îl cheamă. 1 plus 1 egal 3. Ce naiba. Mi-am dat și ulta degeaba. N-ai mă binuie ce trebuie pe harta asta. Bă, dar nu pot să nu le deschid, bă. Avem spray ofert. Bă, de ce să dau 29 de gemuri? Sincer, cred că vreau să-mi țin gemurile pentru skin-uri, pentru... nu știu. Mă, ce îmi spune new? Da, mă, le-am văzut. Ce mai e new? Bă. E mișto skin-ul pe bull. Ok, deci... cred că o să ne mai jucăm câteva runde cu Shelly, că... Bă, nu așa. Nu, așa. Că nu erau bune în ordinea corectă. Băi, și nu știu, eu n-am atât de mulți brawler, adică am jumătate din brawler, dar uitați cât mai am. Am mai mult de jumătate din brawler. Dar am foarte mult și nu știu ce să zic. Cred că, da. Sincer, aș mai vrea să-mi upgradez niște brawleri. Dar vreau să țin de bănuți și de coin și de gemuri pentru următoarele skin-uri. Pentru că cred că o să fie top. Da, top. Top, top. No, și vine Kit și mi-a Paulu. Șobolane. Chi nu prea are ce căuta la solo, da. Ce-o fugi, mă, Edgar? Ce faci, Edgare?
Nu mai zic nimic. Nu mai ești șmecher. Nu știu unde să mai dau, că sunt toți pe mine. Ia, sunt curios care mi-a power-ul. Nu chiar sunt curioasă care mi-a power-ul. Rico, bă. Da, deci foarte multă lume joacă pe harta asta Rico. Bă, de ce să vă mint? Nu vreau să joc Rico. Astăzi va mai ieși un episod. O să mai fac încă 2 runde și va mai ieși un episod de Roblox. Pentru că, sincer, am chef să mai joc și Roblox astăzi. O să mai apară un episod pe canal de Roblox. Cineva stă def acolo. Nu mai stă. Bă, frate! Oare nu controlează? Sau așa e tactica când nu te miști, te controlează un bot automat să nu pierzi? Ce vrea, mă, Drago? Ce vrei, mă, toată? Mă să dă power. Bă, dar uitați, frate, în fiecare match ce avem noi aici, un domn AFK. Nu că AFK nu s-a mișcat deloc. Hai că da, AFK. Mamă, trebuie să sărim, n-avem ce facem. Mamă! Vezi că a fost prea șmecher. Stăm un pic în buș. Ok, avem aproape 1000 HP, deci e bine. Ce vrei, mă, one hit? Bă, vezi ce dădea? Uite, frate, cum are 10 HP. Ce păcat, n-am putut să dau. Ce mă oftic. Hai, bateți-vă. Și nici o la bătaie. A? Ce ziceți? Nu, bă, frate! Ce are Rico, bă, că... Deci, și runda trecută tot un Rico m-a bătut. Da, deci nu știu ce au Rico pe mine. Cred că o fi ceva pe internet în care vreo animație pe Brawl Stars. Deci dacă nu e un Rico, uite, nu e niciun Rico, bă, ia asta e tare. Dar lumea joacă foarte mult Rico pe harta asta, nu înțeleg de ce. Bine, posibil că e un pic foarte bun. E un pic foarte bun. Nu! Nu! Mamă, ce prost am nimerit. Mamă. Mamă. Nu, gata, 3 power îmi ajunge. Îmi ajunge, șeful. Băi, șefule. Șefule, nu mai da cu bănuți. Ștâmpit. Nu mai da cu bănuți, șefule. Șefule, nu mai da cu bănuți. Că-ți dau eu una, te zăpăcesc. Și chiar ți-am dat și fericită. Am power 6, trebuie să așteptăm să ne se încarce viața. Bine, mă. Cum era? Cum era să mă distrugă? Să mă distrugă. 10.000 viață. Hai, mă, care are tupeu să mă bată? Care are tupeu? Mortis cu 3. Hai, vino, mă, tată, încoace. Câte hituri am dat? 3 hituri. Bling, bling. Mie-mi place cum zicea bling, bling. Ne luăm aici. Și aici s-a terminat și episodul, o să-l postez imediat pe canal. Și v-am pupat. Pa!